Poate te întrebai de ce nu am mai postat. Ei bine, dacă primești un strike pe YouTube, nu ai voie să postezi 7 zile, cel puțin. Știi ce spun? Și eu am mai primit un strike, mai primisem un strike mai de mult pentru alt film. În fine, de data asta, filmul pentru care am primit strike-ul respectiv se numește Musulmanii nu sunt prietenii tăi. Asta e e-mailul prin care YouTube mă anunță, YouTube removed your content, știi? Și scrie aici, Biblia și Coranul sunt diferite, Coranul a plagiat și a modificat, da? Îmi zice aici că e hate speech, că pentru instigare la ură, în jurul secundei 30. Și am intrat pe filmul respectiv atunci și am observat că mi-au dat, de fapt, instigare la ură pentru că am folosit cuvântul pedofilie când am descris niște chestii. Da, deci, în fine, asta ziceam în filmul respectiv, că musulmanii nu sunt prietenii tăi, că sunt unii care spun, vai, că sunt aceleași cărți, it's the same fucking book. No, it's not, știi? Sunt două cărți total diferite. Coranul a plagiat și a modificat, Biblia și cartea lui Enoch, în fine, dar nu despre asta e vorba în filmul ăsta. Este vorba despre un alt strike pe care l-am primit mai de mult pentru alt video în care anunțam că eu nu am cryptocurrency sau Bitcoin, chestii de genul ăsta. Da? Și am aici e-mailul respectiv, YouTube removed your content. Și zice aici, în fine, it looks like filmul care se numește așa, nu am Bitcoin, crypto, numai țiganii stau pe deep web, dark web, așa. Didn't follow community guidelines și mi-a zis tot așa, instigare la ură, hate speech. Și nu i-am dat deloc vreo chestie pe acolo adică nu am dat appeal, că poți să dai appeal la strike dacă faci chestia asta. Mai am un video, uite, filmul ăsta de exemplu pentru care am primit iară strike, eram la ski în februarie 2019 se numește și tot așa mi-a dat removal și strike 7 zile pentru hate speech. Ăstuia i-am dat appeal. Știi că poți să dai appeal pentru chestia asta, să zici, băi, stai așa, că nu am violat nimic, că adică nu am încălcat community guidelines și a fost o greșeală, this is a mistake, știi? Și poți să dai apel la decizia respectivă, să se mai uite odată peste chestia aia și să decidă dacă a fost sau nu hate speech. La ăsta, din februarie 2019, unde am fost la ski, am dat appeal. Și după ce au studiat ideea, în fine, după ce au studiat cazul, au ajuns la concluzia că nu a fost, stai așa, că am e-mailul pe undeva, l-aveam, frate, fiindcă am dat appeal la chestia asta și mi-a dat, aveam undeva pe aici e-mailul de la Google în care spune, stai așa, că nu-i nimic, fiindcă am e-mailul pe YouTube. Uite, vezi de ce e bine să postezi pe YouTube, fiindcă îți dispar e-mailuri, frate, îți dispar e-mailuri din inbox, știi dovadă că am un shadow ban din ăla ciudat în care monitorizează e-mailurile, monitorizează canalul de YouTube, în fine. Deci am dat appeal la decizie și mi-a răspuns după aia la e-mail că ok, we have reviewed your appeal, ne-am uitat peste apelul tău la decizia cu filmul cu schiul și am decis că nu este hate speech în filmul respectiv. La ăla în care ziceam că nu am crypto sau Bitcoin, nu am dat appeal, pe ăla l-am șters, știi? În fine, acum ca să vă dovedesc că, dar nu despre asta e film, adică face parte din idee. Ca să vă dovedesc
că am primit e-mail la vremea respectivă despre faptul că nu aveam hate speech în filmul cu schiul. O să caut filmul pe YouTube, pe canalul meu de YouTube, unde am filmat e-mailul respectiv. Admits, stai așa. Deci, așa se numește filmul. YouTube admits there is no hate speech and they apologize. Ok? Și am aici, uite, din e-mailul respectiv citat aici. Your video, februarie 2019. Thanks for your patience. Well, we reviewed this appeal. Da? Și au ajuns la concluzia că uite, we've reinstated your content if your appeal was for a warning. Stai așa, că nu mai țin minte exact. Our goal is to make nu știu ce. We're sorry for any frustration our mistake caused you. Asta era ideea, da? Deci și-au cerut scuze pentru că a fost o greșeală. Ok? Dar am menționat că am postat și filmul ăsta în care ziceam că nu am cripto sau bitcoin. Ok? Fiindcă nu am cripto sau bitcoin. Și am dat filmul respectiv, la care am primit strike pentru chestia asta atunci, i-am dat delete, fiindcă poți să dai dacă intri în channel customization, stai așa, nu aici, în YouTube Studio. Da, aici voiam să intru, dar nu înțeleg de ce nu mi-apare lista cu toate filmele. Pe telefonul mi-apare altfel. Stai puțin că trebuie published videos, go to videos, așa. Așa, la lista asta voiam să ajung. Apoi tu ești în concediu, nu? Fiindcă dacă intri aici, poți să dai, de exemplu, să selectezi un film, de aici, știi, îl selectezi. L-am selectat pe ăsta, de exemplu, mă înțelegi? Și dai, ai aici more actions și ai delete forever. Și i-am dat delete forever. Și tu dacă îi dai click aici, trebuie să dai să bifezi. I understand that this is permanent and cannot be undone. Și am dat delete forever. După ce am făcut asta, în fine, filmul a dispărut. Teoretic, faza este că el nu a dispărut. După ce am dat delete forever, l-au pus înapoi. Fiindcă dacă tu intri pe canal, fiindcă am zis, în filmul următor, am așteptat să treacă cele 7 zile la vremea respectivă. Știi că dacă poți să oprești puțin aspiratorul dacă nu te superi că fac un film, mai am puțin și termin. Fiindcă dacă faci, trec cele 7, am așteptat să treacă cele 7 zile, ok? Și am mai făcut încă un film, după aia în care am zis aceeași chestie, băi, nu am cripto și nu am bitcoin, știi, am zis-o din nou. Numai că în filmul respectiv menționez și faptul că, băi, am avut strike, de asta n-am postat 7 zile și uite ce mi s-a întâmplat. Fiindcă au vrut să mă pună într-o lumină de parcă, băi, nu, că e mincinos. Nu, eu v-am arătat e-mail-ul, frate, v-am arătat că am primit strike și mi-au scos filmul respectiv, doar că, cu toate că i-am dat delete forever, știi? Și v-am arătat e-mail-ul în care îmi zicea, băi, your video was removed for hate speech, știi? Și nu am dat apel, fiindcă nu am primit e-mail, nu am în inbox e-mail, cum am avut pentru ăla de la Ski, în care mi-a zis că we've reviewed your decision and decided there is no hate speech in your content. Pentru filmul ăsta nu am primit e-mail deloc și cu toate acestea mi-au pus filmul înapoi pe canal după ce au dat delete forever. După ce am dat eu delete forever. Deci dacă îi scriu acum titlul, stai că e cu litere mari. Nu am stai așa, hai să scriu cripto. Poate îl găsești așa. De ce nu mi-l găsești așa? Tip. Uite, mi l-a găsit, ok? Deci mi l-a pus înapoi. Asta era toată faza.